Salut! E 25 decembrie, ora 10. N-am stat acasă că mă duc la București cu iubita și am zis că o luăm pe Valea Oltului ca să vedem și noi una alta. Vreau să mă duc la cascada Lotrișor. Nu am fost niciodată aici. E o cascadă artificială. Un pic întorc camera. O cascadă artificială pe lângă care am tot trecut, dar n-am oprit veci. Și am zis că acum oprim. Deci de data asta oprim ca să o vizităm. Parcul Național Cozia, așa. 2 km și jumătate suntem pe drumul care leagă Sibiu de Râmnicu Vâlcea, așa. Și de aici de la drum mai sunt, nu mai știu câți kilometri până aici, cred că sunt vreo 10-15 km până în Călimănești. Așa, de la drumul principal, să vă arăt un pic și zona asta. Deci aici o curbă, avem niște marcaje spre Brezdoi, Băile Olănești, Mănăstirea Frăsinei, am fost și la ea. Așa se vede zona, Munții Cozia. Dita mai reclamă. Da? Deci cam 2 km și jumătate, cum scrie și aici, drum autoforestier. Deci se poate merge pe jos cu mașina. Și cam asta ar fi. Se plătește o taxă de 10 lei, încă nu știu unde, n-am ajuns acolo. Mă duc să parchez și eu și vă zic de pe drumul în alta. Am oprit aici, este o parcare. Vedeți și masă, bănci. O parcare mare. Cel cu mașina albă e paznicul. Se plătește o taxă de 10 lei. Se rupe bon. Reguli de vizitare a parcului. Peste 17.000 de hectare. Parcul Național Cozia. În Cozia am mai fost, avem și aici niște indicatoare, hărți. Am făcut drumeții, chiar dacă e destul de departe de casa mea, de Cluj-Napoca. Așa. Uitați aici, e cascada Lotrișor, aici ajungem. Cam jumătate de oră de mers pe jos. Deci am urcat pe vârful Cozia în 2019, nu am scris încă pe site despre vârful ăsta, tot zic că scriu. Astea sunt o grămadă de locuri unde am fost și încă n-am scris nimic. Așa, reguli de vizitare. Harta parcurilor naționale și naturale din România. Da, asta e interesant, o să fac o poză îndată. Drum forestier, este barieră. Deci cu mașina era voie mai de mult, dar acum nu-i mai voie, asta voiam să zic. Deci se merge pe jos. Am lăsat bariera în spate. Voiam să mă corectez. M-a indus un pic rangerul de aici în paznicul parcului în eroare. Că o zis că peste 17.000 de hectare, dar pe hartă scria numai 16.830 de hectare. Mă rog, un pic sub 17.000. Oricum foarte mare parcul. Deși comparativ cu altele, e mic. Cum v-am arătat pe harta de mai înainte se vede, așa știam și eu că în Munții Maramureșului e cel mai mare parc din țara noastră, exceptând delta Dunării. Și apoi vine Parcul Național Porțile de Fier, după aceea e Podișul Mehedinți, mă rog, și altele. Pe traseu văd că sunt indicatoare. N-am văzut niciodată în libertate vreun castor. Parcă se introduseră, nu știu când, la un moment dat. Ar fi tare să vedem pe malul apei vreunul. Da. Ce mai voiam să zic?
Cascada Lotrișor e o cascadă artificială. Când s-a refăcut drumul forestier, s-a deviat cursul râului și apele acestea trec acum printr-un tunel și apoi formează cascada destul de cunoscut, aș zice. Eu știu de mult de ea, deși, repet, n-am vizitat-o până acum. Da, na, pentru toate este un început. O grămadă de trasee în țara asta noastră. Toate marcajele ce că duc într-acolo. Știam de cel de bandă albastră, am ținut minte. Dar se pare că toate duc într-acolo. Așa. Cascada destul de mare, undeva la vreo 30 de metri cădere. Sunt curios ce debit va avea. Rămâne de văzut. Mi-am luat și aparatul foto. Poate fac o poză cu timp mai lung de expunere. Am și trepied la mine. Numai puțin. Acum, na, 25 decembrie, vedeți, copacii goi complet. Gândiți-vă vara ce plăcut e pe verdeață, să veniți aici pe malul Lotrișoarei, stați la un picnic, o masă. Zone frumoase și pe aici. O grămadă de panouri informative despre animale, plante. S-a investit ceva. Animale interesante, să știți, prin parcul ăsta. Cel mai cel, râsul. Foarte fain. N-am văzut niciodată râs în sălbăticie. Mulți și-ar dori să vadă. Na, ce să... Fiecare cu norocul lui. Un animal superb, de altfel. Cea mai mare felină din Europa. Am umblat foarte mult prin munții ăștia ai României, dar n-am văzut râs încă. Aici am o surpriză, că nu mă așteptam, am mai auzit ceva povești. Am mai auzit ceva povești, dar nu mă așteptam să fie scorpioni în Cozia. Am prins de mai multe ori scorpioni și am pozat prin pe Valea Cernei, dar pe aici nu știam să fie. Interesant. Mai aflăm una alta. Continui cu filmarea asta pentru că am o surpriză totalmente neplăcută. Gândiți-vă că vin pentru prima dată aici. M-a intrigat un pic poza din stânga cu scorpionul, că v-am zis că mă mir. Și stau așa și mă gândesc, mă, dar cum au făcut ăștia, da, poză la scorpionul ăsta pe fundalul ăsta, așa, gri antracit, albăstrui. Și vă zic eu cum. Ei mi-au furat poza, aceea este poza mea. Deci eu vin din Cluj până în Vâlcea ca să-mi depistez aici în mijlocul parcului Cozia, că mi-au furat poza și mi-au tăiat numele de jos. Ia uitați, am intrat de pe telefonul iubitei, da? Scorpionul Carpatin, Google, dăm click pe site-ul meu, da? Asta e o poză, observați același fundal. Uitați-vă numai puțin mai jos. Deci ăsta e articolul meu, site-ul meu. Și urmează poza care ei au preluat-o și au întors-o. Deci asta este poza. Ei nu o să aibă explicație și ei numele l-a tăiat, da? O tăia și picioarele la scorpion, după cum se vede, de aia lipsesc, da? Ghearele picioarelor, pentru că watermark-ul, semnătura era, vedeți, până în piciorul lui. Vă explic eu cum. Mi-am recunoscut mașina. Eu aveam, în 2012 am făcut poza aceea cu scorpionul și am găsit eu un scorpion pe mijlocul străzii, primul, de fapt, pe care l-am găsit, acum 13 ani, și l-am pus pe mașină și l-am pozat. De aceea fundalul scorpionului
pozei cu scorpionul este așa, albăstrui gri antracit. Mă, vă dați seama ce fac autoritățile? Deci eu tocmai am plătit intrare 20 de lei aici în parc și așa am zis că e ok, că se întreține și e așa zic, dar autoritățile îți fură poza, îți taie numele și fac indicatoare pe munca ta, mă. Și nici măcar atâta bun simț să fi lăsat numele. Vă dați seama ce surpriză neplăcută. Când mă întorc, o să-i zic la paznic și trebuie să mă uit cine e responsabil aici. Că nu se poate așa ceva, mă. Deci, serios, deci voi pretindeți de la oameni, autorități, să vă plătească, să fie cinstiți, să fie corecți, iar voi ce faceți? Furați pozele de la oameni și le tăiați efectiv semnătura, numele și vi le însușiți voi și le folosiți cum considerați voi. Băi, serios, Doamne Dumnezeule. Deci asta e România. Asta e România. Bine, ce să ne mai mirăm la ce au făcut și CCR în ultima vreme. Da. Incredibil. Jenant. Jenant. Sunt acasă. Aici pozez încă o dată poza pe care am făcut-o la Parcul Național Cozia. Dau un pic de zoom. Asta e poza care au preluat-o ei. Da? Și astea sunt dosarele mele. Deci asta e poza care au preluat-o ei, asta de aici. Da? Asta e poza. O tăiat numele. Da? Se vede și dunga, zgârietura de pe mașină, atât asta, cât și asta la albă de aici. Da? Vă arăt încă o dată. Deși ați întors poza, se vede, uitați aici, e zgârietura. Și aici e asta la altă albă. Da? O să întorc și eu poza. Imediat și o să schimb culoarea, o să o reeditez, cum ați făcut și voi. Deci asta e suita mea de poze. Da? Ele sunt editate. Da? Pozele au fost mai multe. Aici e dosarul meu de pe site, articole puse pe site. Da? Asta este poza. Încă o dată. Iar originalele, am puțin, astea sunt. Deci asta e poza originală de aici, din dreapta, da? Deci ea e foarte mare. Deci are 4600 pe 3400. Deci e o poză mare, da? Care aici am micit-o, că pe site le pun mici, da? Editată așa, repet, cu watermark, așa. Iar voi ați întors-o, ați tăiat numele meu de pe ea și ați făcut panoul, da? O să vă atașez și poza. I-ați dat contrast mult aici ca să ne inducă în eroare culoarea, dar nu. Poziția, efectiv poziția scorpionului, coadă, culoarea, capota de la mașină, da? Zgârieturile mașinii, da? Tot arată că este poza mea, pe care ați preluat-o fără drept și v-ați folosit de ea cine știe câți ani. Vă filmez și ce ați făcut cu poza. Cum am zis, ați întors-o, ați decupat până la piciorul din față și apoi i-ați dat, și am văzut, contrast mult, niște saturație,
Noise reduction sau sharpness pe minus. Un pic de highlights, posibil un pic de lights. Da? Poza cum ați făcut-o voi. Deci probabil un pic expunerea mai închisă. Cam așa ceva, da? Vedeți și punctele, uitați și punctele de la astea două de pe abdomen. Da? Le vedeți? Astea două. Urmează alte două înspre coadă. Uitați, ăsta și ăsta. Uitați punctul ăsta, de exemplu, de sub coadă. Vedeți? Cum să faceți, mă, oameni buni, așa ceva? Facem un pic poza mică. Fac să vedeți. Le vedeți una lângă alta. Da? Bine, i-ați mai dat un pic de mov, ca vostru bate, văd că l-ați dus înspre un mov. N-am de unde să știu exact cum o editat, dar vedeți, da? Uitați-vă zgârietura de sub picior, da? Toate punctele, toate semnele. Deci asta ați făcut cu poza. Vreau daune, compensații, nu se poate așa ceva. V-ați folosit de munca mea, tăindu-mi numele și numele site-ului ani de zile. Pe un traseu unde merg, poate au fost mii, zeci de mii de oameni, la care le rupeți și bilete pe bani. Nu știu exact cât e debitul în mod normal al lotrișoarei, dar văd că, na, curge ceva pe aici. Am rămas așa, tot povesteam cu iubita. Am rămas așa cu un gust neplăcut vis-a-vis de poza asta cu scorpionul. Mă tot gândesc, mă, gândiți-vă bani de la buget, cât primesc și ăștia cu parcurile lor. Da? Bani publici. Și să-ți faci indicatoare, să te ocupi de așa ceva. Deci nici măcar să cauți pom cam pe site, număr de telefon. Să sun să întreb, domnule, uite-te, putem folosi. Că au fost care mi-au mai scris de-a lungul timpului. Și din SUA mi-a scris cineva pentru o poză cu o viperă să o publice într-o carte. Și l-am lăsat. Nu a fost o problemă. Da? Dar când mă furi, practic, și îmi tai numele și nu cere acord, nu nimic, e serios. Practic e calificată treaba. Furt calificat. Drepturi de autor nerespectate 100%. Foarte aiurea. Uitați natura, ce frumos e. Sunt ca niște chei pe aici, practic. Așa. Da, mă, oameni buni. Deci cu asta se ocupă autoritățile țării. Ce mizerie. Tot dau vina autoritățile pe oameni, că oamenii evazionează statul, oamenii ce fac, cum îs. Da, problemele de aici, peștele de la cap să-mi pute. De la autorități, ei ar trebui să fie exemple. Exemple, efectiv.
Chiar ieri îmi povestea o prietenă care a fost, mă rog, un caz pe la tribunal, nici nu i s-a dat dreptul să se apere ca lumea. Deci niște abuzuri ce se fac de necrezut. Numai cei care sunt trecut până de astea știu. În rest, populația probabil are impresia că e tot ok la noi, dar nu. Sunt multe probleme care nu ar trebui să existe. Hai, iubito! Vii în excursie, uite-te, în centrul țării. Nici nu te poți bucura total, că, na. Mereu ceva ne irită. În fine, o să mă interesez de treaba asta, să văd cine e responsabil. Vă gândiți, spuneți, folosește poze la Dita Mai Parcul. Păi o grămadă de oameni au văzut poza. Eu nu fac bani pe site-ul meu, îi la liber, tot nu le ajunge că e la liber. Da. Mai mult muncesc eu și la promovarea țării și a zonelor decât ăștia. În fine, închid subiectul. Deci mă aștept să aibă debit cascada. Din moment ce văd apa curgând pe aici așa în șuvoi mai serios. Să vedem, cum ziceam, n-am fost niciodată la cascada asta. Aici, noi suntem practic în Munții Căpățânii. Pe partea asta altă a Oltului îs Munții Căpățânii. Un pic mai sus se merge către Mălaia, Brezoi, mă rog, se poate ajunge pe Transalpina. Și aici, Munții Căpățânii, mai este o cascadă impresionantă, mare. Unii ziceau la un moment dat că aia ar fi cea mai mare. E vorba de cascada Scoruș, sau Scorușul, cum zic unii, am scris pe site despre ea mai de mult. Și sau unii o numesc, ca să nu uit, sau cascada lui Ciucă, în sfârșit. Am fost și la ea, e frumoasă, impresionantă. Dacă sunteți curioși, vă puteți uita la articolul care l-am scris pe site, pe aventuranromania.ro. Și am vizitat-o prin 2019. Da, în 2019. Și ca să vă zic dimensiunea, parcă 101,5 metri. Dacă nu greșesc. Așa are ca și lungime cascada Scoruș. Unii ziceau că ar fi cea mai mare, dar na, cascada Roșeț sau Cociu, cum se mai numește, din Mehedința, are cam 120 de metri și mai este înretezat una, oarecum îi zicea, la aia nu am fost, și care avea vreo 300 de metri cu S, parcă. Am un lapsus acum. În fine, ceva traseu mai greu, cum se merge spre Gugu pe undeva. Și că ceva cascadă greu accesibil ar avea vreo 300 de metri, și că aia ar fi de fapt cea mai. Deși înretezat și de la stâna de râu. Dacă vă uitați, de exemplu, de pe partea cu vârful Custura, de pe partea, dacă priviți înspre zona vârfului Păpușa Mică, Tău Țapului și așa, pe zona aia mai curge una destul de lungă. Nu știu neapărat dacă are denumire. Ceva pe râu curge, se varsă în Valea Râu Bărbat. Destul de lungă și aia, poate vreo 200 de metri. În fine, acum, ca să fie considerate cascade și așa mai departe, trebuie să îndeplinească niște condiții. Astea nu le știu condițiile, ăștia de la mediu. În sfârșit, oricum, sunt cascade interesante, asta voiam să zic.
Un alt panou. Da? Lupul. A fost mai devreme un panou și cu ursul. Găsiți pe aici până Munții Căpățânii, până Cozia, urși, lupi. Practic cam de toate. Parc bogat. Frumos. Destul de frig, deși nu am văzut ceva lacuri înghețate, cum am venit către încoace, dar e destul de frig. Nu mi-am luat mânuși, îți congelează mâinile. Cred că am făcut cam jumătate distanța, vreo 1 kilometru. Da, mai avem cam încă pe atâta, sigur. Tare curios să văd cum se prezintă cascada. Cred că am zis, cam 30 de metri. Undeva pe la altitudinea 485-515 metri. Intervalul ăsta. Văzusem la un moment dat ceva, am citit. Așa. Arvila de Munte. Frumos. Pajură. Da. Deci valea curge spectaculos prin mai multe puncte. Uitați și aici. Ce frumos se vede, numai puțin. Frumos. Și capre negre. Sunt șanse să găsim pe aici. Cu acest animal superb găsiți și clipuri pe canalul meu de YouTube și articol. Am văzut articol pe site, evident. Am văzut o grămadă de capre negre de-a lungul anilor prin și aici am Munții Căpățânii, am văzut două prin Retezat, Făgăraș, zona Cindrel, Șureanu pe acolo, în Apuseni am văzut, în Rodnei nu am văzut, deși știu că sunt și am umblat prin mai multe locuri prin Rodnei, dar pe acolo n-am văzut. În Ceahlău, clipul de pe YouTube cu caprele negre pe care l-am, e filmat chiar de anul ăsta, de azi iarnă, din Ceahlău, foarte fain. Uitați-vă dacă sunteți curioși că se vede mișto. Pârâul Otrișor face nenumărate mici cascade, mici cataracte în curgerea lui spre Olt. Am început să urcăm puțin. E fain că nu-i nimeni pe traseu. Mai vedem câte un panou. Floarea de colț. Da. Emblema munților, practic. Această floare deosebită. Am văzut și flori de colț prin multe zone în drumețiile pe care le-am făcut prin Ceahlău, prin Bucegi, prin Ciucaș, chiar și în munții Gutăi
Am văzut flori de colț unde e sol vulcanic, în mod normal n-ar crește. Unii ziceau că ar fi fost plantate de om. Tot ce se poate, nu știu. Am un clip pe pagina de Facebook despre subiectul ăsta. În fine, e plăcut așa, nu știu cum îți unii. Mie îmi place când mă duc singur prin, mă rog, acum cu iubita, dar când mă duc singur pe traseu, e plăcut. Altfel te conectezi cu natura, simți altfel. Și acum ziceam de singur, dar de fapt văd niște oameni. Chiar acum ziceam efectiv, da, văd doi oameni care coboară. Așa se justifică mașina. O capră neagră, incredibil. Incredibil, oameni buni. Uitați ce frumos. Ce moment frumos. Să încerc să mă apropiu puțin. No, trebuie să recunosc că la așa ceva nu mă așteptam. O capră neagră pe potecă, acum de un minut povesteam de capre negre. Mai dau zoom o dată. Ce moment frumos! Încerc să văd cât rezistă fără să fugă, cât ne putem apropia. Practic e încolțită săraca căpriță de noi și de grupul care și încă mănâncă. Îs surprins total. Scuze că am mișcat așa telefonul. Extraordinar. Frumos moment. Mulțumim, la fel. Ați văzut ce cascade mici, dar frumoase sunt. Văd că e una după alta pe aici prin zonă. M-am bucurat tare de momentul cu capra neagră. Am coborât în vale jos, dar deja din cauza crengilor nu prea o mai puteam poza. Odată aparatul, o eroare. Scosesem cardurile acum ceva timp și trebuia să-și facă el
recuperare, date și alte cele. N-am putut poza animalul când am avut poziție perfectă. Zoom-ul mare a rămas acasă, că am zis că nu-l iau în București cu mine. No, una peste alta, momentul tare frumos. Toate momentele de genul sunt faine, când vezi animale sălbatice așa. Deci nu era speriată deloc. Nu era speriată. Ați văzut, mânca liniștită iarbă. Oamenii din față au fost de treabă. Au stat ca să putem admira și noi animalul. Frumos din partea lor. Le-am mulțumit. Da. Frumoasă zona. Și chiar frumoasă zona. Nu mă așteptam așa, nu știu, sincronizare, mișto. Abia vorbisem de capră neagră și hop, apare în față pe mijlocul drumului. Cine ar fi crezut? Bine, am mai văzut capre negre așa la margini de drum, dar nu știu, dar sunt rarități. De regulă astea sunt rarități. Și fugeau, cam de fiecare dată ori fugit. Na, acum au fost cu noroc. Uitați aici în companou, cerbul, alte animale magnifice. Activități permise, drumeții, cățărare, activități ecvestre, deci călare. Frumos. Încă surprins că e plin de mușchi verde, totuși, e sfârșit de decembrie. Uitați cât vernil e. Deci e verde, verde. Parcă n-ar fi decembrie. S-a mai și încălzit. Cred că deja e vreo 11 ceas. Na, să vedem ce surprize vom mai avea pe traseu. Și am ajuns la cascadă. Nu mă așteptam să fie așa impresionantă, cu așa debit. Dar chiar e super. Chiar nu mă așteptam să fie așa mare debitul. Arată excelent. Mai sus se vede tunelul. Tunelul în stâncă, prin care curge apa cascadei. Frumos, tare. Să-mi caut o poziție mai bună. Da, localizare, altitudine. Uitați cât de frumos se vede cascada.
Na, nu știu unde să-mi caut mai bună poziție, ca în drum nu este. Cum vi se pare cascada? Este că e impresionantă. Debit mare. Da. Deci cam asta e. Dacă aveți drum pe Valea Oltului, nu ratați cascada, mai ales când sunt momente de genul, o plouat astăzi, ploi, topirea zăpezilor, cu siguranță o prindeți la debit mare și atunci va fi spectaculoasă. Da, superb. Bine, dacă vă plac clipurile mele, acum au fost cam mișcat clipul, ce-i drept, cam zăpăcit astăzi, să zic așa. Dar totuși, dacă vă plac și vreți să mă susțineți, puteți da like, subscribe pe canalul de YouTube, distribuiri pe Facebook, ce vreți voi. Eu vă mulțumesc anticipat și mă bucur dacă vă place ceea ce vă arăt. Până atunci, fiind 25 decembrie acum, pardon, vă urez încă o dată sărbători fericite, deși probabil când voi posta clipul va fi după anul nou, dar oricum să aveți sărbători fericite, un an nou fericit și tot ceea ce vă doriți. Vă salut, numai bine!